Bună, dragilor, și bine ați venit la previziunile pentru joi, 4 iunie. Este o zi bună în mare parte, doar că este o zi în care, uite, ne mai putem rezolva anumite lucruri pe care le-am amânat sau putem să primim răspunsuri pe care le așteptăm de mai mult timp. Este o zi care din nou cere organizare de la fiecare în parte și este o zi în care vocea poate să fie mai auzită. Uite, poate să fie o zi cu vești importante care apar, o zi în care primim tot felul de mesaje la momentul potrivit, poate să fie o zi cu împăcări, cu sincronicități, însă trebuie să fim din nou atenți joi pe tot ceea ce ține de iluzii, da? Și pe tot ceea ce ține de decizii din acestea la minut. Acum este și o zi de joi în care să știți că la nivel mare se pot face tot felul de declarații, lideri care fac tot felul de declarații, decizii care se iau. Da, ideea este că trecem printr-o perioadă ușor agitată, așa și din punct de vedere astrologic și aici lumea fizică prin care trăim, dar să sperăm că știu eu, fiecare sufletel acolo care transmite gânduri bune în univers să ajute egregorul colectiv să se mai liniștească și astfel deciziile care se iau sau direcția în care mergem să fie din ce în ce mai liniștită. Acum, suntem în împăratul și judecata, deci e o zi cu vești mari, fie noi suntem cei care facem anunțuri mari, fie este o zi în care primim vești importante de la șefi, de la instituții de stat. E o zi așa cu un oarecare aer de revoltă, să știți, pentru că în a doua parte a zilei de joi luna intră în Vărsător și face trigon cu Uranus, revoltatul astrologiei, da? Undeva, joi, în a doua parte a zilei, să știți că e despre libertate, e despre adevăr, e despre tot felul de reacții ciudate pe care le putem avea, doar că, joi, în prima parte a zilei, rezolvăm ce avem de rezolvat, iar în a doua parte a zilei, parcă ne simțim eliberați, poate să fie și un moment bun, joi, în a doua parte a zilei, să stăm cu prietenii, să stăm online, tot felul de știri care pot apărea, informații care să ne facă acel click în minte și care, până la urmă, să ne ajute. Da? Vă reamintesc că în luna iunie, suntem sub semnul turnului, așa că orice se poate întâmpla. Da? Vi-l scot din nou să vi-l arăt. Nu e o lună rea, nu. E o lună, așa cum spuneam, care vine cu deblocări, doar că unele merg într-o direcție mult mai complicată, da? Sau o direcție neașteptată. Nu e neapărat, da, turnul. Turnul e și acel moment din viața unui om, da, când ajunge undeva sus și după aia, pac, coboară și apoi iar o ia de la capăt. Adică nu-i nimic, da, negativ în asta, însă, da, repet, este o lună iunie care din nou predispune spre tot felul de decizii cu artificii, decizii cu răsunet. Da? Bun, hai să vedem așadar și niște cărți oracol. Să vedem ce se întâmplă și nu uitați de aplicație sau de site, vă aștept cu drag. Pe aplicație acum pregătim o actualizare nouă, da, în care să funcționeze mai multe lucruri, o să aveți și acces la funcții noi. Ia să vedem. Ia uite, e o zi norocoasă, a ieșit trifoiul cu 4 foi. Da? Avem noroc, bucurie, iar apoi avem cineva care se simte frustrat sau se simte la pământ. Ei, uite, chiar în acel moment de frustrare poate să se întâmple minunea. Da? De asemenea, să știți că poate să fie și o zi de joi cu oarecare inspirație pentru fiecare în parte. Iar apoi, la bază, avem săgeata, ești pe calea cea dreaptă, privește la anumite aspecte din viața ta. Interesant. Deci o zi în care țintim sus și poate să fie și o zi în care lucrurile se rezolvă, doar că într-o manieră diferită față de cum ne-am fi imaginat noi și să știți că în ziua de joi ni se cere să iertăm, să acceptăm, să facem pace cu trecutul, cu anumite reguli vechi și poate să fie și o zi de joi în care ni se cere să înțelegem că nu suntem noi neapărat centrul universului, că fiecare om are rolul său, are importanța sa, are frumusețile sale, are și urățenile sale. Asta e viața, da? Nu-i nimeni perfect. Bun, cam atât. Hai să vedem așadar ce se întâmplă pentru fiecare zodie. Te invit să intri pe aplicația mea și acolo o să vezi exact ce se întâmplă pentru zodia ta. Au apărut și previziunile pentru luna iunie, au apărut din weekend. Eu tot am zis, da, poate fac un video special pentru iunie, mai ales cu energiile generale, să discutăm aici în mare parte, pentru că este o lună, repet, care predispune spre tot felul de evenimente destul de dure, poate chiar și în lume, dar și în viața fiecăruia.
nu știu neapărat cât evenimente dure, cât mai degrabă lucruri pe care le cam scăpăm așa de sub control, dar ele vin cu un rost. Da? Acel ceva ce tot ne bloca de atâta timp, în sfârșit se poate debloca, însă modul prin care se deblochează, da, drumul fiecăruia va fi diferit și nu va avea foarte mult control, să spun așa. Da? Asta e viața. Bun, cam atât. Vă iubesc, vă îmbrățișez. Nu uitați să intrați pe aplicație, să vedeți exact ce se întâmplă pentru zodia voastră sau pe site. Doar acolo găsiți, da? Mai repet încă o dată. Deci doar pe aplicație și pe site. Dacă mai vedeți filmări prin altă parte, noi deja să mă anunțați, pentru că noi deja am implementat un sistem prin care, da, avem monitorizat foarte, foarte atent cine se uită, da, și cine încearcă să copieze videourile respective și, așa cum spuneam, din punct de vedere legal, da, adică noi urmărim acum, vedem cine mai intră, cine mai încearcă, ca să dăm mai departe instituțiilor responsabile ca să pedepsească, da, oamenii care sunt la furat. Da. Bun, dragilor, cam atât. Vă mulțumesc că îmi sunteți alături, vă mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru cei care și eu mi-ați rămas alături și pentru cei care ați înțeles că ne-am mutat comunitatea într-un spațiu mult mai sigur și mult mai liber și un spațiu în care pot și eu să vorbesc în liniște și pace, pentru că, repet, platformele au început să devină foarte instabile, da? În special YouTube-ul. N-ai nicio siguranță, te trezești peste noapte că închide canalul, demonetizează, șterge filmări, e un robot acolo care confundă, el e pus să facă curățenie, să șteargă canalele făcute cu inteligență artificială și el confundă oamenii cu roboții, da? Și șterge pe bandă rulantă și nu răspunde nimeni la YouTube decât roboții, da? Și nu ai cu cine să te înțelegi. Bun, vă iubesc, vă îmbrățișez și dacă vreți să-mi susțineți activitatea, dacă vă place ce se întâmplă și pe aici, și pe aplicație și pe site, intrați pe aplicație, da, și puteți să vedeți gratuit zodia voastră, aveți și previziunile, repet, pentru luna iunie. Vă iubesc, vă îmbrățișez și vă doresc o zi de joi cât mai bună.